Îndreptătorule al ortodoxiei, învățătorule al dreptei cinstiri de Dumnezeu și al curăției și luminătorule al lumii, podoaba călugărilor cea de Dumnezeu insuflată, sfinte Părinte Ștefan înțelepte, cu învățăturile tale pe toți i-ai luminat. Aleută duhovnicească, roagă-te lui Hristos Dumnezeu ca să mântuiască sufletele noastre. Sfinte cuvioase, Părinte Ștefan, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Aducându-ți datoria învățăturii tale prea fericite, ne plătim datoria, împlietindu-ți cunună de laude, iar tu, prea fericite, primind cu blândețe, dă mie darul Duhului cu rugăciunile tale. Sfinte cuvioase, Părinte Ștefan, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Pornirea patimilor celor pierzătoare o ai veștejit, Părinte, ca unul ce a avut cunoștință cugetătoare de Dumnezeu, că ai fost milosârd, bineprimitor, blând și cinstit, fiind încununat cu cuvântul înțelepciunii și al cunoștinței, Sfinte Ștefan. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Sfințit te-ai împodobit pe tine, Părinte, prin cunoștință, prin lucrare de fapte și prin daruri, grăitorile de Dumnezeu, preacuvioase Ștefan, și fiind împodobit cu graiul cel dumnezeesc și cu darul, nu te lipsit de nădejdea ce ai avut, prea fericite. Și acum și pururea și în vecii veciilor, amin, arătatu-te ai cu adevărat mai aleasă decât toate zidirile cele văzute și cele nevăzute, prea curată, că ai născut pe ziditorul, precum bine a voit să se întrupeze în pântecele tău, aceluia cu îndrăzneală, roagă-te să mântuiască sufletele noastre. Sfinte cuvioase, Părinte Ștefan, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. A strălucit în lume viața ta ca soarele, cel cu totul luminos, purtătorile de Dumnezeu, Sfinte Ștefan, și-a luminat pe cei ce cu credință și cu dragoste urmează ție. Sfinte cuvioase, Părinte Ștefan, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Cu învățăturile tale cuvioase se luminează marginile pământului, că ai strălucit ca un luminător în Biserica lui Hristos, în care s-a întărit inima ta, purtătorile de Dumnezeu. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Păzit-o ți-ai sufletul nerobit de patim și de dezmierdările trupului cinstite și purtătorile de Dumnezeu Ștefan. Pentru acestea, acum te lăudăm după vrednicie. Și acum și pururea și în vecii veciilor, amin, arătat-o ți-ai cu curăție, strălucind ca și crinul în mijlocul spinilor, cu strălucirea fecioriei tale, stăpână, născătoare de Dumnezeu prea cinstită. Înflorita pustiul ca și crinul, Doamne, biserica păgânilor, cea stearpă, prin venirea ta, întru care s-a întărit inima mea. Sfinte cuvioase, Părinte Ștefan, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Tu, preacuvioase Ștefan, te-ai făcut cunună sihașterilor, fiind împodobit cu bunătatea, ca și cu o piatră de mult preț, căci te-a arătat podoabă cu adevărat de Dumnezeu dăruită fericite. Sfinte cuvioase, Părinte Ștefan, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Înțelepciunea cea dumnezească o ai cinstit, purtătorile de Dumnezeu, pentru aceea te-a luminat ea pe tine cu cununile darurilor, pricinuindu-ți slava cea veșnică, Părinte cinstite. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Cunună neveștejită ți-a împletit ție stăpânul, ca unul ce este drept, făcându-ți răsplătirile pentru bunătate prea fericite, că tu te-ai făcut ucenic curat slavei, cugetătorile de Dumnezeu. Și acum și pururea și în vecii veciilor, amin, Eva mi-a adus mie roada morții, iar tu, prea curată, născând viața cea ipostatică, iarăși m-ai înviat, pentru aceea grăiesc către tine, bucură-te pururea fecioară.
Sfinte Cuvioase Părinte Ștefan, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Cu dragostea nepătimirii ai stins pornirea patimilor de Dumnezeu purtătorule Ștefan și ți-ai luminat starea sufletului prin priviri la cele înalte și prin fapte, Părinte. Sfinte Cuvioase Părinte Ștefan, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Cu minte curată ai citit scripturile Duhului, creitorile de Dumnezeu, Sfinte Ștefan, și a adunat dumnezeiasca avuție a privirii la cele înalte și a faptei cuvioase, Părinte. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Încercând a afla adâncimea înțelepciunii, ai luat, preacuvioase Ștefan, cât a fost de folos spre întrebuințare și prin osteneli ai primit mărgăritarul cunoștinței, cel de mult preț. Și acum și pururea și în vecii veciilor, amin, preacurată născătoare de Dumnezeu, iată, precum a zis Isaia mai înainte, ai primit în pântece mai presus de minte pe Hristos Dumnezeu și mai presus de fire l-ai născut pe El, născătoare de Dumnezeu. Sfinte Cuvioase Părinte Ștefan, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Arătatu-te ai luminător lumii prea luminat, Părinte Ștefan, luminând cu luminile cuvântului pe cei ce aleargă la tine cu credință și cu dragoste. Sfinte Cuvioase Părinte Ștefan, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Fericit ți-ai petrecut viața că închizându-ți simțurile ai ieșit afară din tulburarea lumii și ai vorbit cu Dumnezeu, Sfinte Ștefan. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Foarte frumoasă, foarte bună este cununa cu care acum te-a încununat Domnul tău, înălțându-te cu bunătățile și stăpânind patimile, prea alesule. Și acum și pururea și în vecii veciilor, amin. Mai presus de fire ai născut fecioară și în viac petreci, arătând semnele dumnezeirii cele adevărate a Fiului și Dumnezeului tău. În adâncul greșelilor fiind înconjurat, chem adâncul milostivirii tale cel neurmat, din stricăciune Dumnezeule, scoate-mă. Cercând adâncimea înțelepciunii, Sfinte Ștefan, te-ai învrednicit a o câștiga după bună plăcere și prin dureri ai dobândit piatra cea de mult preț a înțelepciunii, prea fericite. Sfinte Cuvioase Părinte Ștefan, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Cuvintele dogmelor tale cuvioase, luminându-se de darul Duhului, dau miros, căci instind o dumnezeire în trei fețe și luând întruparea cuvântului, ne umpli pe noi de miros bun prea fericite. Sfinte Cuvioase Părinte Ștefan, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Viața, potrivindu-se cu cuvântul tău, Părinte, îndoite cu nunți a pricinuit ție prea fericite, căci te-ai făcut organ înțelepciunii, Părinte prea cinstite, cântând ziditorului tău, binecuvântat ești și prea milostiv. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Cu minte curată și cu strălucirea cugetului, cu curăția trupului și cu cinstita feciorie, ți-ai petrecut viața cugetătorule de Dumnezeu, arătându-te prin nos prea ales, vânzătorului a toate și a toțiitorului. Și acum și pururea și în vecii veciilor, amin, îndreptând viața mea, povățuiește-o către limanul tău, cel cu totul liniștit, prea cinstită, ceea ce ai născut pe Dumnezeu, izvorul bunătăților, care dă tuturor credincioșilor îndestularea bunătății. Sfinte Cuvioase Părinte Ștefan, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Cu nună frumoasă a pus pe creștetul tău Hristos, dătătorul de viață, Cuvioase Ștefan, cel ce porți nume de cunună, pentru sudorile și pentru ostenele tale cele nenumărate, de care, bucurându-te, te-ai nevoit înfierbântat de dragostea Lui. Sfinte Cuvioase Părinte Ștefan, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Trecând peste toată simțirea prea fericite,
Te-ai unit cu mintea cea dintâi, prin curăția sufletului și prin cinstită viețuire, purtătorile de cunună, Sfinte Ștefan, cântând, prea înălțați toate lucrurile pe Domnul. Binecuvântăm pe Tatăl și pe Fiul și pe Sfântul Duh Dumnezeu. Cu dragoste mare, urmând viața cea dumnezească a purtătorului de Dumnezeu Sava, prea fericite Ștefane, ai râvnit cinstea viețuirii lui prea lăudate, căci cu adevărat te-ai făcut pildă prea aleasă a aceluia. Și acum și pururea și în vecii veciilor, amin, mintea cea nepătimitoare în pântecele tău s-a unit cu mintea cea omenească și cu nevrednicia trupului s-a făcut sub vreme cel mai presus de vreme. Pentru aceasta, cu credință și cu dragoste te slăvim, născătoare de Dumnezeu, prea curată. Să lăudăm, bine să cuvântăm și să ne închinăm Domnului cântându-i și preanălțându-l pe Domnul întru toți vecii. Cuptorul cel cu foc oarecând în Babilon, lucrările și-a despărțit cu dumnezeiasca poruncă pe haldei arzând și a răcorit pe credincioșii care cântau, binecuvântați toate lucrurile Domnului pe Domnul. Sfinte cuvioase, Părinte Ștefan, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Prea cinstite Ștefan, în chip ales îndulcindu-te acum și dobândind desfătarea cea mai presus de gând, unde cetele sfinților dănțuiesc împrejur lui Dumnezeu, pe cei ce te cinstesc acum, trage-i către tine cu mijlocirea ta fericite. Sfinte cuvioase, Părinte Ștefan, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Mutatu-te ai veselindu-te către săvârșirea doririlor, către adevărata fericire, către frumusețea cea prealeasă, către viața cea cu adevărat nesfârșită, către lumina cea neînserată, purtătorile de Dumnezeu, Părinte Ștefan. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, fiind dat lui Dumnezeu din vârstă fragedă, ca soarele strălucit în adunarea sihaștrilor, răspândind bunătățile viețuirii tale ca niște raze, prea dulce Ștefan, purtătorile de Dumnezeu, Părinte cuvioase. Și acum și pururea și în vecii veciilor, amin, toți prorocii, cunoscând de departe cu ochi prorocești, au glăsuit mai înainte că vei fi Maica Făcătorului a toate și Stăpânului tuturor, pentru aceea prea lăudată te propovăduim născătoare de Dumnezeu. Fiul Părintelui Celui fără de început, Dumnezeu și Domnul, întrupându-se din Fecioară, s-a arătat nouă ca să lumineze cele întunecate și să adune cele risipite. Pentru aceasta, pe născătoarea de Dumnezeu cea prea lăudată, o slăvim. Sângele tău înțelepte cu taina strigat de pe pământ către Dumnezeu, cu sângele lui Abel, de Dumnezeu înțelepțite, că luminat ai propovăduit treimea cea nezidită. Pentru aceasta cuvioase, ca un păstor strălucind, ai gonit pe lupii eresului cu părtășia Duhului. Ceea ce nu știi de mire curată, de Dumnezeu născătoare fecioară, ceea ce ești folositoare și acoperământul creștinilor, izbăvește de primejdii și de necazuri și de asuprelile cele rele pe toți cei ce au nădejde în tine curată și mântuiește sufletele noastre cu dumnezeieștile tale rugăciuni. Pentru rugăciunile Sfântului cuvios Ștefan Savaitul, Doamne Iisuse Hristoase, miluiește-ne și ne mântuiește pe noi. Amin.